După aceea ajungem mai sus. Köszönjük szépen! Most húzzál a sajátját, és mind a kettőt. Vai de capul lui! Foarte! Da drumul la aerul condiționat! Zice că vin așa. La mulți ani! Jezus Maria! Dragii mei, treaba este în felul următor. Am eu niște întrebări aici la care mirele și mireasa, sau mireasa și mirele, mai bine zis, răspund cu ridicarea unei jumătăți de pantofi. Dacă crede că întrebarea îi e adresată ei sau lui, atunci își ridică pantoful propriu. Dacă crede binele că e pentru mireasă, ridică cea a miresei, da? Foarte bine. Igen, tisztelt vendégek, cipőfelemeléssel válaszolnak az ifjak a következő kérdésekre. Ki mondta először azt, hogy szeretlek? Cine a pronunțat prima dată că te iubesc? Megfelelő, jó, köszönjük szépen! Care dintre părți este inițiatorul? Chi o kezdeményező? Mamă, dar așa ceva de la un bărbat? Următoarea întrebare, cred că se pierde și cum să o zic. Chi vorbor? Cine soră e mai tare? Vai de mine! A következő kérdés, următoarea întrebare. În această căsnicie, cine poartă pantalonii? Chi ori Ionodaru? Köszönjük szépen! Cui îi place mai mult cheful? Chi o bulișor? Următoarea întrebare, cine împrăștie banii? Chi să o leopezi? Înseamnă că amândoi. Cred că se pierde și următoarea întrebare, chi o hisekenye? Cine e mai prezumiu? Să știți că aici încolo este felul următor. Și la noi așa e, nevastă mea crede ce îi spun eu, nu ce îi vede. Nu ce vede, ce îi spun eu. Așa trebuie să fie și aici. Așa și este. Köszönjük szépen! Zice că asta sună fain. Jól hangzik. Cine e mai bun în pat? Eu fost altfel. Următoarea întrebare, cred că se pierdești. Cine termină mai repede? Cine de aia, mă rog? Így jó. Na, az igen.
A következő kérdés. Ki a válogatósabb? Cine e mai pretențios? Köszönjük szépen, és utolsó kérdés. Ki a perverzebb? Cine e mai pervers? Köszönjük szépen! A menyasszony a vőlegény segítségével, ha úgy tetszik, egymást kiváltották, bocsánat. Doamnelor, domnilor, de acum încolo nici să nu vă gândiți la niciun furt. Dacă credeți că vi s-a urcat până la cap de nevastă, vorbiți cu vecinul dumneavoastră să vi-l fure. Aia e ceva legal, se poate. Dar de mireasă, de mine să nu vă mai legați. Vă doresc distracție plăcută în continuare. Inga distractările, proiectul továbbiról akkor azt kívánok. Él a menyasszony, él a vőlegény. Trásd Mérén! A helyzet a következő, a cigánybanda hol van?